Când plângea la mormântul soției sale, Gârghe nu s-a întors când a auzit țipătul din spatele său. De 3 ani aceste sunete îl urmăreau. Dar de data aceasta țipătul era real și venea de la o fată însărcinată. 5 bărbați o încercuiseră, dar când a aflat cine era tatăl copilului din pântecele fetei, viața lui Gârghe nu avea să mai fie niciodată la fel. Micut cimitir de la marginea Cluj-Napocăii stătea ca niște fantome în ceața de toamnă. Gârghe stătea ghemuind în fața pietrei de mormânt a soției sale Maria, ținând în mâini niște margarete ofilite. Trecuseră 3 ani, dar durerea lui era la fel de proaspătă ca în prima zi. Iartă-mă, Maria, șopti. Iartă-mă că nu te-am putut salva. Chiar atunci, un țipăt din spatele său l-a făcut să tresară. La început a crezut că era unul din sunetele din capul său. În ultima vreme auzea des astfel de sunete. Dar de data aceasta era diferit. Era real. Când s-a întors să se uite, a văzut o fată însărcinată alergând spre ieșirea din cimitir. 5 bărbați alergau după ea, primul instinct al lui Gârghe a fost să nu se amestece. De 3 ani nu vorbea cu nimeni, nu se amesteca în treburile nimănui. Dar în fața plină de frică a fetei era ceva familiar. O neputință ca în ultimele zile ale Mariei. S-a ridicat în picioare. Florile din mâna lui au căzut la pământ. Stați! A strigat către bărbați. Vocea lui ieșise pentru prima dată atât de tare după 3 ani. Bărbații s-au oprit și s-au întors către el. Fata se ascunsese în spatele unei pietre de mormânt, gâfâind. Pântecele ei părea să fie în a 8-a lună. Ce te privește pe tine? A spus liderul bărbaților, unul înalt, cu o cicatrice pe față. Pleacă, bătrâne! Gârghe s-a apropiat. De ce urmăriți o femeie însărcinată? Această curvă a furat banii patronului nostru și încearcă să fugă cu alt bărbat cu banii furați. Bărbatul a râs. Dar patronul nostru nu iartă, mai ales dacă copilul din pântecele ei este al lui. Inima lui Gârghe s-a oprit. S-a uitat la fată. Fata își ricase capul și se uita la el. Își deschidea și închidea gura, dar nu ieșea niciun sunet. Era mută. Frica din ochii ei era exact aceeași cu a Mariei. Lăsați-o în pace, a spus Gârghe, vocea tremurândă dar hotărâtă. Duceți-vă și spuneți patronului vostru că eu voi plăti banii. Bărbații s-au uitat unul la altul. Tu? Țăranul care trăiește în coliba aceea? Tu câți bani ai? Gârghe și-a scos portofelul din buzunar. În el erau banii rămași de la cheltuielile pentru înmormântarea Mariei. Atât. Dacă nu e suficient, îmi voi da și casa. Liderul a numărat banii. Aceștia nu sunt suficienți, dar... S-a uitat la Gârghe. Patronul te cunoaște? Nu. Atunci o ofertă. Ia banii, ia și fata. Dar să știi că dacă patronul află, moriți amândoi. Gârghe nu a ezitat. A întins banii. După ce bărbații au luat banii și au plecat, s-a apropiat de fată. Fata încă se ascundea în spatele pietrei de mormânt. Nu te teme, a spus cu o voce bâlândă. Eu nu îți voi face rău. Mă cheamă Gârghe. Cum te cheamă? Fata a încercat să-și miște buzele, dar nu a ieșit niciun sunet. Apoi a început să facă limbajul semnelor cu mâinile. Gârghe nu știa limbajul semnelor, dar putea înțelege că fata încerca să se prezinte. Când a dus-o acasă, i-a dat hârtie și creion. Fata a scris cu mâini tremurânde: Mă cheamă Ana. Am 19 ani. Sunt în luna a 8-a de sarcină. De ce te urmăreau aci bărbați? A întrebat Gârghe. Ana s-a oprit mult timp. Apoi a început să scrie încet. Patronul lor este Victor Moldovan, unul dintre cei mai bogați oameni de afaceri din Cluj. Eu eram servitoare în casa lui. Într-o noapte m-a violat. Am rămas însărcinată. Fața lui Gârghe s-a întristat. Ce s-a întâmplat apoi? Când a aflat că sunt însărcinată, a decis să mă omoare. Pentru că este căsătorit. Dacă soția lui află, va pierde totul. Eu am fugit. Dar mă găsește. Mâinile Anei tremurau în timp ce scria. Au spus că ai furat bani. Ana a dat din cap. Când am fugit, am luat bani de pe masa lui. Pentru copilul meu. Dar erau și dreptul meu. Nu mi-a plătit salariul luni de zile. M-a forțat să lucrez. Gârghe a suspinat. Îl cunosc pe Victor Moldovan.
Soția mea lucra la fabrica lui. Este un om foarte rău. Ana s-a uitat la el uimită. A început din nou să-și miște mâinile. Când Gârghe a arătat că nu înțelege, a scris pe hârtie: soția ta era Maria Popescu. Gârghe a înghetat. Da. Dar de unde știi? Era prietena mea. Vorbea mereu despre tine. Spunea cât de bun om ești. Înainte să moară, a spus: dacă într-o zi ai probleme, găsește-le pe Gârghe. Ochii lui Gârghe s-au umplut de lacrimi. Maria, te-a trimis ea, nu-i așa? Ana a dat din cap. Poate da. Eu mă ascundeam în cimitir. Nu știam că mă vor găsi acolo. Dar tu erai acolo. Gârghe s-a ridicat. Aici ești în siguranță. Dar Victor nu va renunța. Trebuie să găsesc altă cale. Cum? Nu știu. Dar promit că voi proteja prietena Mariei. În noaptea aceea, Ana a dormit pe canapeaua din sufragerie. Gârghe a petrecut noaptea fără somn. Către dimineață își luase decizia. Avea să se confrunte cu Victor Moldovan. A doua zi dimineață i-a spus Anei planul său. Voi vorbi cu Victor. Poate ne putem înțelege. Ana a dat din cap cu groază. Apoi a scris rapid: nu, te va omor. Este foarte periculos. Nu avem altă alegere. Tu rămâi aici, mă voi întoarce. Când Gârghe se îndrepta către ușă, Ana l-a apucat de braț. A scris pe hârtie: Maria avea dreptate. Ești cu adevărat un om bun. Zgârienorii din centrul Cluj-Napocăi era cea mai înaltă clădire din oraș. Biroul lui Victor Moldovan era la ultimul etaj. În timp ce Gârghe urca cu ascensorul, și-a dat seama că îi tremurau mâinile. Ultima dată când se emoționase așa era în ziua când o cunoscuse pe Maria. Secretara l-a privit cu suspiciune. Aveți programare? Nu, dar e urgent. Domnul Moldovan nu primește pe nimeni fără programare. Gârghe și-a ridicat puțin vocea. Spuneți că am venit în legătură cu Ana. Secretara s-a apucat de telefon. Câteva minute mai târziu a spus: puteți intra. Victor Moldovan stătea în spatele mesei sale uriașe. Era în jur de 40 de ani, frumos dar rece. Când l-a văzut pe Gârghe, a zâmbit. Bineînțeles, tu ești soțul Mariei. Mi-a părut foarte rău pentru moartea ei. Era o muncitoare bună. Ana este aici, a spus Gârghe direct. Zâmbetul de pe fața lui Victor a dispărut. Unde? Într-un loc sigur. Nu o vei atinge. Victor s-a ridicat. Cine ești tu să-mi spui ce să fac? Ea mi-a furat bani. Și fugea cu alt bărbat. Minciună. Ea este însărcinată și se teme. Tu ai violat-o. Ai dovezi. Victor a lovit masa. Nimeni nu îmi vorbește așa. Eu îți vorbesc, a spus Gârghe. Și să știi că dacă îi se întâmplă ceva Anei, poliția va afla totul. Victor a râs. Poliția? Jumătate din polițiști sunt în solda mea. La cine te vei plânge? Gârghe a scos o casetă din buzunar. Azi dimineață am vorbit cu Ana. Mi-a spus totul. Este pe această casetă. Dacă îi se întâmplă ceva, această casetă va ajunge la ziare. Fața lui Victor s-a schimbat. Această casetă este falsă. Nimeni nu va crede. Când se va naște copilul Anei, vom face test ADN. Atunci vom vedea cine minte. Victor a venit lângă masa. Mă ameninți? Nu, spun adevăruri. Lasă-o în pace pe Ana. Va pleca în alt oraș, nu te va deranja. Și dacă refuz? Atunci război, a spus Gârghe. Oricum sunt mort de când a murit Maria. Nu am nimic de pierdut. Victor s-a uitat la el mult timp. Apoi s-a întors la masa lui. Bine. Dar am condițiile mele. Ana va părăsi Clujul. Nu se va mai întoarce niciodată. Și tu vei uita această conversație. De acord. Victor a apăsat butonul. Securitatea, scoateți-le afară pe domnul acesta. În timp ce Gârghe se îndrepta către ușă, Victor a strigat după el, dar să știi că treaba aceasta nu s-a terminat. O voi găsi pe Ana mai devreme sau mai târziu. Când s-a întors acasă, Ana l-aștepta cu îngrijorare. Gârghe i-a povestit despre înțelegerea pe care o avusese cu Victor.
Deși Ana s-a liniștit, frica nu i-a trecut. Trebuie să părăsesc orașul, a scris. Știu. Dar unde vei merge? Ana s-a gândit. Am o mătușă în București. Dar nu ai mai rămas bani. Ai sacrificat prea multe pentru mine. Gârghe a dat din cap. Voi face orice pentru prietena Mariei. Și în privința banilor, am o soluție. A doua zi, Gârghe și-a scos casa la vânzare. Într-o săptămână a găsit cumpărător. Jumătate din bani i-a dat Anei. Aceștia sunt prea mulți, a scris Ana. Pentru copilul tău. Pentru a începe o viață nouă. Ochii Anei s-au umplut de lacrimi. Pentru prima dată Gârghe a văzut-o zâmbind. Era ca zâmbetul Mariei. Și tu ce vei face? Nu știu. Poate mă voi muta în alt oraș. Sau poate îmi voi lua o căsuță mică lângă cimitir, aproape de Maria. Ana s-a ridicat și l-a îmbrățișat. Gârghe a simțit copilul din pântecele ei mișcându-se. A avut un fior. Copilul tău va fi băiat sau fată? A întrebat Ana, a scris pe hârtie. Nu știu. Dar dacă va fi fată, îi voi pune numele Maria. Ochii lui Gârghe s-au umplut de lacrimi. Maria s-ar fi bucurat foarte mult. Când Ana a plecat din autogara, Gârghe i-a făcut cu mâna. După ce autobuzul a dispărut din vedere, s-a dus la cimitir. A stat în fața mormântului Mariei. Te-am ascultat, Maria. Am protejat-o pe Ana. Și acum înțeleg. Nu m-ai lăsat între moarte și viață. M-ai învățat să trăiesc. În noaptea aceea a visat-o pe Maria. Îi zâmbea. Nu mai plângea. 6 luni mai târziu, a venit scrisoare de la Ana. Se născuse mica Maria. Era sănătoasă și frumoasă. Erau fericite cu mătușa. Când Gârghe a citit scrisoarea, pentru prima dată în 3 ani a zâmbit cu adevărat. Maria avea dreptate. Viața era doar pentru cei vii, și Gârghe acum trăia.